Pentru că asta nu s-a întâmplat nimic important în sfera politică, nimic important pe zona de infrastructură și nici pe zona de defense. O să mergem un pic, o să revenim un pic la zona istorică, dar trebuie să fac o paranteză. Totuși, astă seară, în jurul 9:30 până spre 10 și ceva, a fost o emisiune foarte, foarte interesantă, moderată excelent de Gâdea la Antena 3, unde a fost invitat domnul Mircea Joană și în care s-a discutat, exact ce spuneam și eu, importanța plecării președintelui Nicușor Dan în Statele Unite, relația cu partenerul nostru tradițional pe zona de security, cu Statele Unite. Recomand cu căldură să urmăriți înregistrarea acestei emisiuni, excelent ca de obicei Mircea Joană. Gâdea a arătat că atunci când vrea poate să fie un jurnalist nu bun, ci foarte bun. Și de altfel, dacă tot suntem la capitolul Mircea Joană, vă recomand o carte, o am aici, se numește Bătălia pentru viitorul României, gândurile unui român la vârful NATO. Am bucuria și onoarea de a o avea cu autograf și dedicație din partea domnului Mircea Joană. Vă recomand să citiți, este foarte interesantă ca să ne facem o părere despre situația geopolitică actuală. Dar, cum spuneam, nimic foarte important, așa că hai să discutăm despre o chestie interesantă, zic eu. A existat sau nu a existat Coca-Cola în România interbelică? Și am aici o sticlă de Coca-Cola. Și nu este sponsorizată de către Coca-Cola. Acest clip nu este sponsorizat de Coca-Cola. Nici nu propun să fie vreodată. Dar vreau să vorbim de contextul istoric. A existat sau nu a existat Coca-Cola în România interbelică? O să ziceți, ok, e destul de dubios subiectul abordat, dar în zona istoriei sociologice, astfel de chestii, ce produse consumau oamenii, de unde erau importate, unde erau produse, duc la niște chestii foarte interesante de a analiza bazele și influențele și sferele geopolitice. E o chestie foarte interesantă pentru că, deci noi privim lucrurile la nivel macro, sunt lucrurile astea minore care influențează foarte mult. Cum spuneam, ce produse consuma, ce reclame erau și toate chestiile astea. Mulți sociologi, mulți istorici consideră și oarecum aș spune pe bună dreptate că nu a existat Coca-Cola în România în perioada interbelică. Într-adevăr, nu există. Până acum, nu am găsit nicio reclamă. În niciuna din revistele vechi care le am aici, nici nu se văd în cadru. Am sute și mii de reviste vechi românești interbelice. Nu s-au găsit murals, nu s-au găsit absolut nici obiecte, nu s-au găsit informații până acum. Eu însă tind să cred că a existat. Într-adevăr, nu importat direct. Nu a avut Coca-Cola sediu în România, așa cum avea în Europa de Vest. Dar, Malucasul a fost importat fie sub formă clasică de sticle, de pales cu sticle, fie sub forma de soda fountain. Pentru că și în România existau diners, existau drugstores, drogherii, farmacii, tot felul de magazine de astea, aveam celebrări automated diners, aveam barurile americane, aveam toate nebuniile astea și ele aveau soda fountain. Ce era un soda fountain? Găsim și acum în comerț mult mai mici decât erau atunci. Practic era un aparat care combina sifon cu esență de Coca-Cola, era practic o chestie așa foarte gooey, ca o miere dacă vreți, foarte, foarte așa. Și ieșea băutură. Bine, ei mai adăugau și niște înghețată de vanilie și făceau un topping cu frișcă și ieșeau niște nebuni, niște float le spuneau, foarte, foarte bune. Mai fac și eu vara, sunt foarte răcoritoare. Gen într-un pahar de ăsta înalt, îți pui un strat de Coca-Cola sau de 7-Up sau de Mountain Dew. Eu în ultima vreme am descoperit RC Cola și sunt super fan. Și mulți nu știu chestia asta și de fac o paranteză, toată lumea știe de războiul Pepsi-Coca-Cola, dar la origini discutăm de un război între Coca-Cola și RC Cola, Royal Crown Cola. Bun, și spuneam, pui ce cola vrei tu, ce băutură, ce soda vrei tu la bază, puțin acolo, adaugi înghețată de vanilie, tot restul de sticlă, faci un capping cu frișcă, este absolut delicios. Dar revenind, de ce cred că era importat Coca-Cola în România? Păi, în primul rând, trecând peste faptul că ea era promovată în filme și românii erau actiați după mersul la cinematograf și
Cinematografele erau inundate de filme americane pentru că majoritatea aveau contracte sau erau deținute direct sau indirect de către companii americane, fie că discutăm de Paramount, de MGM, de Fox și de alții. Dar chiar avem celebrul Paramount Arrow de pe Magheru, pe care mulți îl știu după denumirea comunistă de Patria. Pentru că e o chestie interesantă aici, conform reglementărilor americane din perioada respectivă, în Statele Unite nu aveau voie să dețină lanțuri de cinematografe, de movie theaters. Și găsise o supapă în Europa și în special în Europa de Est și România. Și de-aia aici pompau bani greși, era o întreagă nebunie și o propagandă și o chestie. Dar cum spuneam, au existat companii, hai să le spunem, oarecum obscure pentru Europa și îți dai seama, mai ales pentru România, aici la granița dintre Orient și Occident, și discutăm de companii americane și mă gândesc în primul rând la Beechnut Gumdrops și a rămas încetățenit în vocabularul colocvial termenul de dropsuri, care de acolo provine. Compania americană care făcea gumă de mestecat, mai dropsuri și tot felul de chestii, am găsit în reviste numeroase reclame. Mă mai gândesc, de exemplu, la Crosley și celebra combină frigorifică Shelvador, pentru că le spunea Shelvador de la shelf, de la raft, pentru că ei au fost cei care au introdus conceptul de a avea raft în ușă la o combină frigorifică. Aceste combine Shelvador se exportau numai în România și în Australia. Știu, e o chestie foarte random. Și putem continua cu Frigidaire, pentru că de acolo vine denumirea de care folosim noi colocvial de Frigidaire, de la compania americană Frigidaire, care era activă în România Intervehicle și sponsoriza inclusiv evenimente publice. La un moment dat sponsorizase un concert de fanfară la o grădină publică din Galați, o chestie de genul ăsta. Mai mult, există aceste reviste, în clipa de față sunt singure două care le știu și că să existe în România, ori mai fi în colecții private, nu știu chestia asta. Ele se numesc The American Automobile Overseas și știu că mai există, astea sunt foarte rare, și, pentru că mai există inclusiv o variantă dedicată Australiei, trecând de la faptul că erau foarte scumpe, discutăm de $2 în 1938, că era destul de mulți bani. Ea am aflat că existau momentan doar pentru România și pentru Australia. Și chestie foarte interesantă. Și cum spuneam, foarte, foarte rare. Și aflăm, printre altele, ia să vedem, la news, aflăm că domnul L.G. Sobotka, sales agent of Bucharest, Romania, în august 1938 a făcut o vizită la New York pentru a se întâlni cu mari producători americani de componente din industria automotive. Tot din acest fragment de știre aflăm că în România, în București, îți deschiseseră birouri următoare companii americane în luna august, da? 1938. Electric Autolite, Link Belt, Monroe Auto Equipment, Thompson Products and Weaver. Iar aceste birouri deși erau la București, ele erau practic reprezentanțe pentru Europa Centrală și Balcani. Și asta spune foarte mult despre importanța României și importanța României atât în contextul regional cât și pentru economia americană. Și o să vedeți unde ajung și legătura cu Coca-Cola. Mai am aici revista Ford, România pe anul 1938. Este o adevărată comoară privind industria automotivă în România și nu numai. Și avem aici o reclamă la Firestone, compania producătoare de cauciucuri. Spune așa: două nume care garantează o conducere plăcută și care nu produc necazuri, Ford și Firestone. Cu cauciucurile Firestone se parcurg mai mulți kilometri pentru că profilurile lui sunt fabricate din cauciuc special. Aceste profiluri dau un maximum de siguranță. De asemenea, mașinile echipate cu aceste cauciucuri sunt ferite de zguduiri grație unui procedeu special al casei Firestone pentru prepararea cauciucului. Și aflăm că reprezentantul oficial pentru România era compania Nevada SAR din București. SAR însemna Societatea Autonomă Română, practic era vorba de o societate pe acțiuni, din strada Alexandru Lahovari, numărul 5. Care e povestea cu Firestone? Nu erau simple magazine de cauciucuri de anvelope. Ele înglobau deseori serviciul auto, uneori chiar și benzinării, dar mai important, aveau atașate mici supermarketuri operate de această companie. Ei bine, în aceste mici supermarketuri se vindeau băuturi răcoritoare americane. Pe timp de iarnă, aceste supermarketuri Firestone deveneau, și era o tradiție a lor, să devină, laboratorul lui Moș Crăciun sau căsuța lui Moș Crăciun sau cum vreți voi.
în care mari producători, precum American Toy Makers, marile lanțuri de retail, și discutăm de Sears, de Montgomery Ward, de Kresge și de cine mai vreți voi, vindeau produse de la jucării la ce vreți voi cu tematice de Crăciun și evident erau importate și în România pe calea apei prin portul Constanța. De altfel chiar aici în revista Ford avem spre finalul un capitol dedicat importurilor din New York către România și sunt niște chestii foarte interesante, niște fotografii absolut fantastice despre cum erau îmbarcate produsele americane de la mașini la produse de larg consum pe vapoare în New York și erau aduse aici. Bun, deci revenind, ce simbol atașăm noi Crăciunului? O secundă că mi-a căzut la valiera. Ce simbol atașăm noi Crăciunului? Evident, Moș Crăciun roșu, dorduliu, roșu în obraj, creat de Coca-Cola. Așa că eu cred mai mult ca sigur că s-a importat Coca-Cola în România interbelică și sunt mai mult ca sigur convins că la un moment dat o să apară și reclamele și alte dovezi, așa cum a fost despre produse despre care v-am vorbit eu și despre care foarte multă lume nu știa. Dacă mă gândesc chiar și la Kelvinator și frigidele Kelvinator, sunt mulți istorici întrebi, habar nu aveau, ți-ar spune din start că nu existau. Iată că apar dovezile istorice. Așa că până atunci, până când va apărea primele reclame Coca-Cola România din anii 30, cheers!